Salutare! Sunt Marian de la rvtravel.eu, iar astăzi vreau să vă prezint un nou model de campervan 2025. Este vorba de acest campervan Mega Reactive 680S. Haideți să aruncăm o privire asupra lui. Noul Mega Reactive 680S pe motorizare de MAN sau Crafter are o lungime de 6,80 m și o înălțime de 2,60 m. Este pentru 4 locuri de dormit, după cum vedeți și aici, 4 locuri în centură, apă proaspătă 80 de litri și are și 2 locuri pentru 2 butelii de gaz. Haideți să vedem. Avem treaptă de acces electrică. Aici, la fel ca la celelalte modele, această măsuță pentru cafea sau pentru un pahar de vin seara e foarte utilă, poți pune diverse obiecte aici. Același spațiu de acces din exterior cu corespondență pe partea din interior. Plasa anti-insecte la intrare. Camperul este pe motorizare de MAN, cum am spus, cutie automată, panou multimedia. Deasupra postului de conducere avem aici câteva spații de depozitare, utile pentru a pune acte sau diverse obiecte. În zona livingului avem în partea din față cele 2 scaune cu tapiseria Megamobil, foarte bine realizată și foarte bine finisată, cu logo Megamobil. Ambele scaune sunt rotative, atât cel al pasagerului cât și cel al șoferului. Bancheta cu 2 locuri și masa cu extinderea. Se poate extinde blatul mesei, astfel că aici pot sta 4 persoane lejer pentru a servi masa sau pentru a lucra. În zona de acces, aici este un spațiu unde fie se pot pune pantofi, încălțăminte sau se poate pune un coș de gunoi pentru a avea un coș de gunoi la îndemână acolo. Aici, tot în zona bucătăriei, avem acest blat, se extinde și se deschide foarte simplu, pur și simplu prin apăsare, și creează un spațiu destul de mare aici în zona bucătăriei. Avem aragazul dometic cu 2 ochiuri și chiuveta. În zona de bucătărie aici văd că avem și priză USB-C și priză USB normal, priză pentru 220, sertarele clasice. La fel, cum spuneam, sunt aceste sertare care sunt mult mai mici și mult mai utile, în sensul că poți să deschizi doar un sertar dacă ai nevoie să scoți, nu știu, o furculiță, un cuțit, decât să deschizi ca la alte zone e sertarul foarte mare. La fel, aici este un spațiu de depozitare, iar aici, cum v-am arătat mai devreme, acolo este ușa de corespondență pentru afară, respectiv aici. Se pot depozita lucruri aici, având acces și din afară și din interior. Deasupra zonei de living un sertar foarte mare, foarte încăpător, unde se pot depozita diverse obiecte. Aici avem panoul truma, după care avem jos panoul Simarin cu, la fel, tot felul de informații aici. Camperul este dotat cu o priză 230 aici sus pentru când ești conectat la curent, iar aici este precablajul pentru televizor care se poate pune în zona asta, deasupra, în zona livingului.
Deasupra bucătăriei avem un alt raft cu două rafturi unde se pot depozita foarte multe ustensile și chestii pentru bucătărie. Mergând spre partea din spate, aici sunt două rafturi de depozitare pentru haine sau diverse obiecte, iar jos aici avem frigiderul Dometic cu deschidere dublă, congelator. Văd că are aceste rafturi din metal, ceea ce e bine, zic eu, pentru că cele din plastic riscă să se rupă. Cum am spus, frigiderul are acces din două părți, stânga-dreapta. Baia, iarăși, este tipic celor de la Megamobil, baie separată, cu această ușă de plexiglas care se închide aici. Se face zona de duș, foarte generoasă, și am deschis ușa și acum avem zona de toaletă. Chiuveta este aici, se poate folosi, se poate utiliza. În momentul în care am terminat, am închis și este asigurată, avem mai mult spațiu. Aici un mic spațiu de depozitare pentru hârtie igienică sau soluție pentru toaletă. Aici avem o zonă unde putem iarăși depozita obiecte de igienă personală, la fel și aici. Un raft mic deasupra toaletei, oglindă și foarte interesant că avem o mică trapă de aerisire, evident cu plasă anti-insecte și cu rulou de intimitate. Lumina și priză 220. Mergând în zona de dormitor, avem aici un pat foarte mare, are lungime de 1,90 pe 1,70. Deci un pat foarte mare, dublu. Aici se pot pune aceste protecții stânga-dreapta. Avem și două geamuri pentru o vedere bună asupra peisajului în stânga și dreapta fiecărui pat. Acest pat este electric, se poate ridica din acest buton, ridica sau coborî din acest buton. Pur și simplu, prin apăsarea butonului, se ridică patul. Tot aici, în zona dormitorului, sunt 4 sertare mari pentru depozitarea hainelor. Și mai avem și acolo în spate un spațiu. O să mergem în spate să vedem despre ce este vorba și să vedem cât de adânc este. De aici, de unde sunt eu, se pare că e destul de mare. Există o trapă acolo și aici este un max fan pentru ventilație. Foarte multe modele de la Megamobil au acest pat care se ridică și astfel una din caracteristicile producătorului Megamobil este faptul că aici, jos, sub pat, se creează un spațiu foarte, foarte mare. Aici se pot băga de la biciclete, motociclete, nu știu, tot felul de plăci de snowboard și așa mai departe. Aici avem o înălțime de 1,20 m, ceea ce evident că este foarte, foarte mult. Aici vedem că sunt două spații de depozitare foarte adânci. Ăsta este foarte adânc. Este practic până jos aici. În jur de 80 de centimetri, 75-80 de centimetri. În zona asta este accesul la
tancul de apă fresh. Aici mai avem iarăși niște spații mici de depozitare care văd că se duc încolo continuă, deci se pot depozita chestii mai lungi. Aici este accesul la acel buton de gaz, pentru că camperul acesta are și priză de gaz extern. În partea dreaptă, cum mergem spre spate, la fel găsim niște spații de depozitare foarte adânci. Aici avem zona de electricitate. Uitați ce frumos sunt aranjate. Mie îmi place foarte mult cum sunt aranjate. Sunt foarte bine lucrate. Mai avem acces și pe aici, pe ușița asta. Da, îmi place, recunosc că este unul din camperele, sau producătorul acesta este unul din producătorii care lucrează foarte calitativ. Au niște campervanuri foarte, foarte bune, construite foarte, foarte solid și îmi dă senzația de lucru bine făcut. Inclusiv dacă mă uit la tapiserie, cum este realizată. Avem LED-uri peste tot. Deasupra livingului avem o trapă midi Heki de la Dometic, cea mai mare, cu închidere manuală. Rulou de intimitate și plasa anti-țânțari clasic. Haideți să aruncăm o privire și în spate, să vedem cum e în spate. Aici avem priza de gaz extern, de care vă spuneam jos acolo că are acel robinet, închide, pentru ca nu cumva cineva să vină să se conecteze la gaz, poți decupla de acolo din interior. Aici este priză pentru televizor extern și priza de alimentare cu apă. Pe partea asta avem priza de alimentare la 230. Aici avem dușul extern, dușul extern, caseta de toaletă și aerisirea de la Truma. În partea din spate, ușile sunt capitonate pentru a îți oferi protecție iarna, iar o chestie interesantă, după cum vedeți, acest capitonaj iese puțin în afară, tocmai pentru a îmbina cele două uși și a nu lăsa frigul să pătrundă pe aici. O chestie interesantă sunt aceste două amortizoare care țin ușa practic să nu se închidă singură. Și aceste amortizoare împreună cu închiderea aceasta sunt proiectate de către Megamobil. Astea sunt proiectate 3D de către ingineri de la Megamobil. Sunt invenția lor, deci nu o să o găsiți pe alte campervanuri. Astea sunt printate 3D. Aici în spate este un spațiu pentru două butelii și pe acolo vine țeava, pe dedesubt, vine aici, în zona asta, unde v-am spus că e acel robinet de întrerupere a gazului pentru priza externă. Plăcile astea două se pun acolo undeva și practic face o separare între zona de dormitor și zona de baie și living. Avem buton de coborâre a patului inclusiv din spate. Se poate coborî patul.
Aici este întrerupătorul de la lumină, priză 220, priză 12 volți. În principiu are cam tot ce trebuie. Cam asta a fost prezentarea camperului Reactiv 680S de la Megamobil. Pentru mai multe detalii și pentru mai multe informații, inclusiv de preț, de livrări, de modele, puteți găsi informații la dealer oficial din România, Campervan Specialist din Cluj-Napoca. La revedere!